te duci la Chichiș și vezi acolo că există un preot și spune așa, spune că există o icoană pictată de mine și trebuie să o rămeze și să o pună la punct, că săraca a suferit destul. A făcut liceul la Bradu, a urmat cursurile teologice la Institutul Teologic din Sibiu. Pe urmă, înalt preasfințitul Mitropolit Nicolae Bălan l-a adus la această sfântă mănăstire. Deci, primul pilon a fost Mitropolitul Nicolae Bălan, al doilea a fost Părintele Arsenie Boca. Acest părinte mare, Arsenie, depinde cum îl simte fiecare, cum îl vede fiecare. Părinte, trebuie să vă mărturisesc ceva. Și am zis, ce s-a întâmplat, Doamne ajută? Zice, trebuie să stăm neapărat de vorbă. Și în momentul în care s-au terminat de miruit toată lumea, au plecat, femeia a venit și mi-a spus, știți, Părinte, am fost trimisă de Părintele Arsenie Boca. Am zis, pula, Doamne, unde s-a întâmplat lucrul ăsta? Dar Părintele nu știu că e mort. Și a zis, nu, m-a trimis la dumneavoastră pentru că așa mi-a zis. Te duci la Chichiș, în viziune, și vezi acolo că există un preot. I-a dat toată descrierea mea. Și spune așa, era înainte cu 2 săptămâni de sfințirea bisericii. Spune că există o icoană pictată de mine și trebuie să o rămeze și să o pună la punct, că săraca a suferit destul. În Biserica Ortodoxă din comuna Chichiș, cu hramul Sfânta Treime, se găsește una dintre rarele icoane pictate de Părintele Arsenie Boca. Realizată pe pânză, icoana este o lucrare unică. Pe urmele pașilor săi, an după an, mii de credincioși merg în țara Făgărașului, la Sâmbăta, sperând la lumină nouă și deșteptare. Membrii fundației creștine Părintele Arsenie Boca, cu evlavie și din dorința de a împărtăși cele mai tainice minuni ale Sfântului, s-au ambiționat să culeagă cât mai multe mărturii ale oamenilor care l-au cunoscut pe cel mai apreciat și cinstit dintre cei vii, Arsenie Boca. Făgărașul, un ținut încărcat de istorie. Istoria unui neam zbuciumat, a unei națiuni schimbătoare. Națiune care din anul 1600 încă se mai schimbă. Loc a fost un loc sfânt și un loc care, de fapt, a fost mănăstire aici, de la 1600. Bunica atunci a aflat de părintele, știa că e la sâmbătă, așa a zis să meargă să ceară un sfat părintelui, cum să facă ea o mănăstire. Locuia la Mărcuș, în sat acolo, și atunci, mergând la părintele, cum a văzut-o, i-a spus pe nume. Deja. Și a spus, Suzana, tu vei face mănăstirea, dar nu va ține mult. Eu nu voi mai fi, dar cineva din neamul tău va ridica. Și iată cuvintele Părintelui Arsenie Boca au devenit adevăr. În acest loc binecuvântat a fost ridicată încă o mănăstire, ce stă drept mărturie că prorocirile Părintelui s-au adeverit. Anii au trecut, în 73, exact cum a spus părintele, s-a dărâmat biserica. Ei au ridicat o biserică, 3 ani de zile au făcut biserica. Și în 73 s-a dărâmat. Au venit cei de la comuniștii de la Sfântul Gheorghe. Bine, noi suntem și într-un județ, noi suntem la graniță, cum ar fi. Și probabil că i-a și deranjat, dar părintele știa acest lucru. Și că nu va ține mult. Și tot ce s-a făcut în acel timp, din păcate, tot ce a fost pe acest loc nu mai este acum.
Chiliile vechi în care s-a început mănăstirea s-au dărâmat în 2000. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și a venit domnul respectiv la părintele cu plângerea că avea soția extraordinar de bolnavă. Și părintele a zis, măi, tu ai acasă în mijloc curții în piatră mare, mă, și eu am nevoie de ea. Să mi-o aduci aici. Păi, părinte, cum să o... Lasă-mă, te duci acasă să-mi să vezi că vii cu ea. Și Bunul Dumnezeu i-a dat minte ce are de făcut. Și a pus piatra cu animalele lui. A chemat niște vecini, a făcut plan inclinat, a urcat-o pe urmă la osii, a băgat roțile, tot și a adus piatra. Când s-a înapoiat înapoi, soția a fost vindecată. N-a mai avut nimic. Există o strânsă legătură între Părintele Arsenie Boca și Maica Domnului. Care a citit viața Părintelui, ați descoperit că când avea 18 ani, Părintele Arsenie Boca a mers în Sfântul Munte Athos. Pe atunci era diacon. Și rugându-se să-i descopere Dumnezeu un duhovnic la care să-și mărturisească păcatele, s-a trezit luat de mână de Maica Domnului și dus pe vârful Atonului și dat în grija Sfântului Serafim de Sarov. Vedeți dumneavoastră cum se leagă toate. Deci Maica Domnului ne are ca pe copiii ei. Și noi o avem ca pe mama noastră, care este și în cer și pe pământ și care mijlocește înaintea lui Dumnezeu. Și l-a dat în grija Sfântului Serafim de Sarov. Maica noastră stareță poartă numele de Serafima. Deci nimic nu este întâmplător, fraților. A fost într-o vreme la Brașov când a ținut o conferință, o ședință așa, o conferință. Și la urmă a întrebat dacă securitatea, da, cei care răspundea de oameni, așa. Și dacă este acolo. Da, este. Vă spun și vă aduc aminte ca să știți că ce vă spun eu rămâne valabil. Vă luați trenurile care vă depărtează de orașul Brașov. Pentru că, în caz contrar, vin păsările anglo-americane și vă o roșii în cap. Atât a fost. Și, într-adevăr, așa a fost, că în prima zi de Paște a fost bombardamentul american, anglo-american, așa. aliații. Da, eu cred. Așa a fost. Moartea și groaza au năvălit peste orașele României cu o furie apocaliptică. La 4 aprilie 1944 a început bombardarea masivă și sistematică a țării de către puterile aliate. Moartea vine din cer.
dacă Dumnezeu și-ar fi pus mintea cu noi, ar fi avut mânia complet justificată să nu mai existăm ca națiune la câte crime s-au săvârșit. Și atunci, taică-mi l-a întrebat că ce să facă în cazul în care va fi probleme de genul ăsta. Să zice, să nu fugi din casă. Să nu fugi din casă. Și într-adevăr, eu am încercat să mă duc. Când am încercat să nu, picat bomba de la colțul clădirii. Și atunci m-am întors înapoi pe casă. A vrut să-și facă o casă. Și o bombă a picat exact pe locul unde trebuia să facă casă. Era trasat, era tot așa. Da, dar eu făcut fundația, nu? Nu. Purtând numele Zian Boca, a fost vremelnic atras de cunoașterea lui Dumnezeu. A iubit artele și medicina și, urmând aceste haruri, a devenit licențiat în arte frumoase și medicină. Așadar, Arsenie Boca a fost părinte ieromonah, teolog, duhovnic și pictor de biserici, însă, mai presus de toate, a fost cuviosul mărturisitor al Ardealului. În toate domeniile de activități știa totul. Trecea peste noi. Îți spunea din 16 generații absolut toate firele tuturor păcatelor. Ținea foarte mult la pelerinajul care se făcea la sâmbătă și spunea că și pașii celor care sunt în drum spre sâmbătă sunt numărați de către Dumnezeu și le răsplătește. Părintele îi angaja pe cei care veneau aici la o jertfă înainte de spovedanie, adică îi pregătea sufletește stând, punându-i să stea aici în mănăstire măcar 3 zile și apoi îi spovedea, rar, totul excepțional, spovedea pe cineva în mod direct atunci când venea la mănăstire și apoi după aceea cu pregătirea aceasta să vină sub literatura Părintului Arsenie. În alte cazuri îi punea, știți foarte bine, că îi punea să stea și câte o săptămână și câte 2 și îi ținea cu pâine și apă, atât. Mântuiește, Dumnezeule, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Părintele, când mergeau oameni de aici din zonă, le spunea, mă, ce veniți tu mai aici după mine la București? De ce nu mergeți la mănăstire la sâmbătă? Că eu sunt și acolo. Ceea ce vă spun mi-au mărturisit credincioși și credincioase. Să știți că nu întâmplător am ajuns prin parohii și am slujit și când vedeam bătrânele care sunt foarte dragi, le întrebam, l-ați cunoscut pe Părintele Arsenie? Da, Părinte. Deci întotdeauna unde merg, când vin la miruit, la urmă le întreb. Câți ani aveți? Dacă ați cunoscut pe Părintele Arsenie. Și toți care răspund și toate, spun așa cu o inimă și cu o față veselă, da, Părinte. Deci au o bucurie în sufletul lor și în trăirea lor. O venit o fată dintr-o comună de lângă noi. O venit despre o dată spre brațe, că atunci era cărăcioară. Și o zis Părintele, o luat și o spovedit, dar zice Părintele, mă, vrei să te faci sănătoasă? Vreau, Părinte, cu fratele meritat. Vreau, Părinte. Nu, dacă zici că vrei să te faci sănătoasă, ridică-te de aici și te duc la clopotniță. Zice, mă duc, dar mă pot. Cearcă și s-o dus până la clopotniță și-o venit înapoi și nu i-o mai trebuit scaun. Eu am fost invitat la București de N ori acolo, la Drăgănescu.
ne chema, ne invita în postul Sfintelor Paști, ori în prima săptămână, sau în ultima săptămână, săptămâna patimilor. Și vine aceste femei. Noi eram în dreapta acolo, unde era locuința preotului Bunescu, Dumnezeu să-l odinească. Și avea doi câini din ăia mari, ox, răi, foarte răi. Plin de lume acolo, nu puteai să arunci un lac, nu mișca lumea. Și le invită pe cele două femei pe prima: vino, draga mea, vino la mine, să văd ce ai tu în traistă. Și bagă mâna în traistă și scoate 2 rude de salam și le aruncă la câini. Câinii se apropiau, mirosa, s-a ridicat 2 picioare la părintele, dădea din coadă, iar se aplicau, iar nimic. Zice, vedeți, mă? Nu v-ați permit voi ca în săptămâna patimilor să luați, să-mi serviți carne. În 64 am avut cancer la gât. Uite, aici era. Și m-am dus la oncologie la București, am stat 4 luni. Și mă duceam la părintele, atunci lucra la Schitul Maicilor. Și m-am dus la părintele la Schitul Maicilor și când m-a văzut părintele Codrea, era acolo. O suna și o veni părinte, ce mai chemat, zice, uite, o veni Victoria. Și ce-i cu tine la București? Părinte, am cancer la gât. Dar ți-au spus ție că ai cancer? Da, mi-a făcut biopsie și am cancer. Și stă părintele și zice, mă, nu ai cancer. Diagnosticul tău se schimbă, mă. Nu ești făcută să mori acum. Nu ai să mori. Mă crezi, mă asculți, mă auzi. Cred, părinte, cu toată slaba mea putere, am zis. Mă, dacă mă crezi, mă asculți, am să le arăt doctorilor că se vindecă și cancerul. Și am trăit până acum cu mila Părintelui și mila lui Dumnezeu. Nu cred că cineva își poate imagina care a fost influența Părintelui Arsenie asupra populației din cele două regiuni românești cumpărate de voivozii români. Este ceva incredibil. Dacă ați vedea un film sau ceva, ați spune că este trucat. Părintele Arsenie a fost mai mult decât ca un prieten, deși în superioritatea mentală s-a aplicat cu căldură asupra familiei mele. Eram invitați la casa de pe insulă acolo. Și la un moment dat, după ce asistase la slujba aceea splendidă, în care pentru prima dată în viața mea am auzit slujindu-se în 3-4 limbi, clasice,
foarte rar cunoscute, foarte puțin predați sunt care mai cunosc limbile aramaice și toate celelalte. Părintele spunea foarte multe lucruri, venea foarte des noaptea, făcea slujbele aici, fiindcă era urmărit și era, știți, viața cum a avut-o. Și spunea multe lucruri, printre care cred că sentimentul ăsta l-am avut și eu când am venit aici, că am simțit o sfințenie deosebită. Deși era o poiană goală, acum vedeți o clădire, două pietriși prin curte, eu n-am găsit nici măcar un cui. Minunat loc în cer, minunat loc în cer, pentru cei credincioși pregătit, chiar de Domnul Iisus, care mult m-a iubit, este loc minunat pregătit. Chilia părintelui atrage neîncetat mulți credincioși indiferent de anotimp, însă nu toată lumea care vizitează sâmbăta se aventurează să urce la o altitudine de 1600 de metri. Gândul părintelui a fost să-și construiască adăpostul dorit pentru o viață în rugăciune. Peștera săpată de mână de om are o înălțime de aproximativ 1,75 m și o lățime de 80 de centimetri. Ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Ceata Sfinților a aflat izvorul vieții și ușa raiului. Să aflu și eu calea prin pocăință, eu sunt caia cea pierdută. Cheamă-mă, Mântuitorule, și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Cei ce tem mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost unghiați ca niște miei, fiind mutați la viața cea neînbătrânitoare și pururea veșnică Sfinților, aceluia cu de adinsul mucenicilor, vă rugați să ne dăruiască nouă dezlegare datorilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Era într-o sâmbătă. Era părintele aici și taica, tatăl meu. Miron, spune numele, Miron. Erau amândoi aici. Și a zis părintele, tată, băi Mirone, coboară în strat, ascunde dălțele și vii luni, dălțele ascuțite și continuăm muncă. Eu rămân singur aici. O rămas singur. Lucrau acolo. Când au venit luni sau marți, nu știu exact, n-aș vrea să fabulez, când s-a întors taica, săptămâna următoare, părintele tot singur aici, rămăsese singur logătit. Asta era visele. Era deja făcut. Toată viața taica, de câte ori am venit cu el și am venit de când eram poțe de copilaș, cam și tot în povestea de chestia asta, ce nu pot să-mi imaginez cum a reușit părintele singur să cioplească acolo. Nu a avut frânghie la el, nu a avut frânghie la el, nu a avut absolut nimic. Cu mama la Drăgănescu, în toamna anului, să-l cunosc și eu pe părintele Arsenie. Mama îl cunoștea de mult, cam din anul 1941. Știa pe părintele de când era la sâmbătă. Și ne-am dus acolo, am întrebat de părintele Arsenie, a ieșit cineva și zice, vai, nu vă poate primi
era curtea plină. Dar atunci mama zice, spuneți doar atât, părintele, că a venit Ana de la Bărbut. Și părintele au auzit. Și zice, să intre cei de la Făgăraș și Bărbut, să intre. Și atunci am intrat la părintele, când am văzut pentru prima dată, vă rog să mă credeți, simțeam că o pătruși ceva așa în mine și ochii dumnealui și zâmbetul ăla pe care îl avea și ochii albaștri, era îmbrăcat în alb, cu un turban așa pe cap și ochii albaștri, așa, parcă mă pierdeam în privirea dumnealui. Și eu m-am dus cu mai multe, zic, să-l întreb mai multe probleme. De unde că am uitat tot când am văzut pe părintele. La un moment dat, când mă cam deranjau ochii, la un moment dat mă întreabă părintele, printre altele, când am discutat cu dumnealui, zice, mă, dar ochii te mai dor? Zic, aoleu, părinte, zic, să știți că am uitat să mă întreb. Zic, da. Zice, măi, zice, te duci la spitalul militar, la doctorul Olteanu și spune așa că te trimis părintele Arsenie să te consulte, să-ți facă un consult la ochi. Și, dar zice, până atunci să-ți dau niște miruri. Seara, înainte de culcare, zice, te speli pe ochi și îți faci Sfânta Cruce. Credeți-mă că nu mi-a mai trebuit consultul la spitalul militar. Și când am ajuns la, era Părintele Punescu în biserică, ne miruiam și Părintele Arsenie era alături. Și pune mâna așa pe mine și zice, mai da, cu soacra, cum te mai împaci? Ai, zic, Părinte, așa și așa. Zice, nurorilor care aveți soacre, faceți ca fata asta, zice. Ziceți ca ele și faceți ca voi. Că soacra, zice, e ca o cloșcă care își știe penele, mă zice, ca povestit. Și am început să plâng atunci și zice, tu, zice, lasă plânsul pe mai târziu. Și exact așa a fost. Că pe urmă, bine, eram și foarte tânără atunci, aveam copii pe atunci, dar nu am băgat eu de seama așa ce mi-a zis părintele. Ei, în timp când am dat necazuri și probleme și așa, am ajuns la vorbele părintelui și mă gândeam, zic, uite, Părintele Arsenie, pentru ce mi-a zis mie, lasă plânsul pe mai târziu. Era într-o luni din săptămâna Paștilor. Și mă plimbam pe stradă pentru că părintele trebuia să vină cu autobusul de la București și cu autobusul de 1 la Drăgănescu și nu l-am cunoscut. Și când m-a văzut, a zis, m-a întrebat ce-i la Sibim și dacă cunosc pe cineva la Mănăstirea Sâmbăta. Și le-am spus, da, cunosc pe părintele acolo, cunosc pietuitorii din mănăstire, o parte din ei, și m-a întrebat ce fac tăhănenii, ce face Serafim și ce face Moțul. Moțul era Părintele Sebastian. Părintele și-a dat seama că nu-l cunosc și atunci a întors către mine în față și mi-a întins mâna și a zis, mă, eu sunt Părintele Arsenie Bocta. Și atunci am zis, Părinte, vă rog să mă iertați, nu v-am cunoscut. Și mi-am dat seama. Zice, în biserică sunt 93 de oameni. Tu o să stai la ușă, să te uiți la ceas. Fiecare stă la mine, înăuntru cu mine, 3 minute, la 3 minute, bat de 3 ori, în ușă. Pentru că vreau să stau de vorbă cu fiecare în parte. Iar la urmă am intrat eu singur și am stat 47 de minute cu Părintele Arsenie. În acele momente am fost atât de copleșit, atât de emoționat, pentru că mi-a spus niște lucruri care nu mi-a spus nimeni până la dânsul și nici la dânsul încoace. Tot ce a spus Părintele, tot cât a vorbit Părintele, fiecare ce le-a spus fiecăruia dintre noi, cred că a spus cu atâta discernământ, cu atâta luare aminte și cu atâta siguranță, parcă vorbea prin gura dânsului Dumnezeu. Și așa și fost. Fie numele Domnului binecuvântat,
nu, ca copiii, cum și copiii de astăzi, nu le place chiar așa să se ducă la biserică, dacă nu se învățați de mine. Și când o venit, zice părintele, când o venea cu femeile din sâmbătă, nu haideți mă voi. Când s-a m-am oprit pe ea, zice, mă, toți ai tăi, zice, părinte, toți. Dar zice, eu nu i-am prezent, dar cu carte îmi place mai bine, cu nora sau cu ginele. Eu sunt părinte, cu amândoi, că unul-i Sidiu și unul-i Făgăraș. Atunci zice părintele, să le ție Dumnezeu de dată, că a fost bine. Dar zice, parcă e unul aici, dintre ei, care zice să ne mai lase mama asta în pace cu credința. Și să uita la băiatul meu, să uita și vedea la el. Și era însărcinată cu băiatul. Și ei se făcea rău când mergea la biserică. Și eu vreau să întreb părintele, de ce îi se face rău, că îi se făcea rău să cadă în biserică? Și eu zis, mă, tu nu ești, eu dar nu-i răspund la gând, fără să întreb. Tu nu ești bolnavă, dar din cauza sarcinii și a lumânărilor ți se face rău. Am dus la părintele și am dus copilul la bol, că n-avea ce să slujească, că aveam un bol să fie. L-am dus la bol, la pușul de acolo. Și acolo la bol, urma la ei. M-am dus la părinte și am spus, părinte, că aveam un nepoță și l-am dus la târgu, la bol. Zice, mă, să fie bolnav. Nu, părinte, n-are nimic. Nu bine, mă, cum știi. Și m-am dus în ziua de Crăciun, m-am dus de-a mers cu trenul până la sat. De la sat trebuia să iau o mașină, un autocar și o cursă care mergea spre, era 400 de kilometri până am dus eu copilul la Puscă. Și în ziua de Crăciun m-am dat jos din tren și m-am dus, când m-am dus, Pusca era plecată. Și era un drum care mergea așa și am luat-o pe drum, că în ziua de Crăciun era bine pe stare. Un drum așa și așa, ca o cuță. Și eu mergând așa pe minte, am strigat la părinte. Părinte Arsenie, ajută-mă, să nu știu în ce partea să iau. Nu-i nimeni să mă ajute, rog, ajută-mă. N-am mers, dacă am mers 5 pași, apare un nene din partea aia la ușă. Și tot nene, unde mergeți? Zice, eu merg la Crasna, chiar în satul ăla. Nu mă lua și pe mine, zice, da. Dar zice, la 7 kilometri, e altă pusă de medie. Când ne-am dus nici acolo. Și era 40 de kilometri. Și zice, eu merg pe sus, dacă vrei să mă susțin. Păi nu merg, pe unde să stau? Că n-aveam în ziua de Crăciun, n-aveam unde stau. Și am mers cu dânsul până aproape de sat. Când am ajuns tot cu părinte, am povestit, am mâncat o zi cu zâna de la Mimitraiță și ne-am dus. Când am ajuns acolo, înainte să intrăm în sat, iată, domnul de lângă mine, era ca un cioban, iată lângă mine, cum a zis într-o parte. N-am mea avut lângă eu, m-am intrat singur în sat. N-am mea avut lângă eu. Ok. Părintele s-a îngrijit să marcheze acel loc. Uitați-vă, acolo este unul dintre ele. Deci a adus o piatră mare și cruce. A adus-o Părintele Arsenie cu ajutor, deși sunt foarte grele, vă dați seama, pentru a marca aparițiile Maicii Domnului. Părintele Arsenie Boca spunea, era în Sfântul Altar și se ruga la Dumnezeu ca să ierte păcatele oamenilor. Și a auzit glasul lui Dumnezeu spunându-i, Arsenie, nu te mai ruga de mine ca să le iert păcatele lor, ci roagă-te de ei ca să se lase de păcate. Este foarte avantajos să citești cărți despre Părintele Arsenie Boca fără să-ți dai seama că ălea cărți scrise de cineva și ăla spune despre Părintele ceea ce a citit el, ceea ce a citit el în Părintele, ceea ce a perceput el în Părintele. Adică este o feliuță care trebuie să știi că nu-i Părintele Arsenie Boca singur, ci e Părintele Arsenie Boca văzut de Părintele Boca, sau văzut de Părintele X, sau văzut de cutare om care l-a cunoscut. Ceea ce nu-i chiar pe noi. Cea mai bună sursă de a-l cunoaște pe Părintele Arsenie Boca sunt textele lui. Sunt textele lui, dragii mei. Că de aceea le-a scris. Textul rămâne. Cuvintele rămân. Formulările pe care el le-a realizat, îndrumând duhovnicește oamenii, ne-au rămas și ele sunt un tezaur. Deci faptul de a te duce la textele Părintelui Arsenie Boca e cel mai bun lucru pe care îl puteți face.
Nici o întâlnire cu părintele nu a trecut neobservată în inima vreunui credincios. Sfaturile și grija pentru aceștia sunt de nereprodus. Era un duhovnic diferit de cei pe care îi avem noi astăzi. Noi nu avem duhovnici de tipul ăsta. Oameni de autoritate. Eu dacă aș încerca să fiu de autoritate, aș mima. N-aș fi convingător. Să fiu un duhovnic de autoritate fără să ridici ton. Să ai o verticală și o siguranță a rostirii, care înseamnă autoritate, fără să ridici tonul și fără să fii rău cu ceilalți, adică să pară că ești terorist sau ce știu cum ar fi. Părintele Arsenie Boca era de felul acesta, un om de autoritate și din cauza aceasta incomod. Deci, dumneavoastră care îl urmăriți pe urmele lui, pe urma pașilor lui, dacă l-ați avea în față, nu va fi foarte comod. Deci este înfricoșător că fac din Părintele Arsenie Boca, facem noi toți din Părintele Arsenie Boca, exact lucrurile de care el s-a distanțat cel mai mult. Orice se poate spune despre el, autoritatea lui și cu felul lui, dar nu faptul că era un agent de vânzări sau că încuraja în biserică vânzarea și magazinul și toate celelalte. Sigur, noi străbim într-o epocă de negoți. Nu? Deci e cumva normal, ghilimele subliniat, normal ca să existe negoți și la biserică. Nu era în spiritul, nu era în deprinderea, nu era în felul în care funcționa Părintele Arsenie Boca. În niciun caz, absolut în niciun caz. La Sâmbăta, oamenii se deosebesc prin vrednicie și credință. O mână de oameni își aduc aportul zi de zi în îngrijirea și păstrarea bisericii, așa cum Părintele Arsenie ar fi vrut. Mi-e foame. Mi-e de pâine. Dar pâinea e visul frumos. Viața amară de pâine. Mă simt înfrățit cu Hristos. Mă culp pe vergele de fier. Durerea mi-ajunge la os. Dar gândul se înalță la cer. Mă simt înfrățit cu Hristos. Păzit de tâlhacii de hoți, văd lumea întoarsă pe dos. Lumina mea iartă pe toți. Mă simt înfrățit cu Hristos. Dumnezeu are căile Lui de a aduce oamenii la credință, neștiute pentru noi. La mine transformarea lăuntrică s-a produs prin lecturarea cărții Cărarea Împărăției a Părintelui Arsenie Boca. A fost o schimbare pe care am perceput-o fără să pot să mi-o explic la momentul acela, dar a fost extrem, extrem de puternică. În cazul tatălui meu a fost vorba de o boală despre care mulți spun că este mântuitoare. O boală gravă și în cazul lui a fost vorba de un interval foarte scurt, pentru că medicii au mai dat între 1 lună și 5 luni de trăit în momentul în care s-a descoperit această boală, în stadiu terminal. Ei bine, dacă până atunci tatăl meu n-a vrut să audă de biserică, de preoți, în sfârșit a fost de acord să se spovedească. Iar după ce s-a spovedit, transformarea lui a fost imensă, a fost extraordinară. Drumul său a fost ca al unei rachete pe verticală, astfel încât a început să se închine și să se roage aproape permanent. În momentul în care îi spuneam că cineva se roagă pentru el sau întreabă de el, începea să plângă. Și în condițiile acelea, Dumnezeu a făcut o lucrare uriașă prin el. Tatăl meu a reușit de multe ori să aibă acces la lumea nevăzută și mi împărtășea și mie din cele ce trăia sau vedea. Și la un moment dat, printre cele pe care mi le spunea,
eu tot insistam, și ce ai mai văzut? Și tata îmi spune la un moment dat, dragă, să știi că mi se tot arată Părintele Arsenie Boca. Nu m-a surprins foarte tare, pentru că prin prisma activității pe care o fac de ani de zile, am legătură cu numeroși oameni care au trăit minuni prin sau datorită Părintelui Arsenie Boca. Și atunci asta nu m-a surprins foarte tare, însă l-am întrebat, bun, și vorbești ceva, îți spune ceva Părintele Arsenie Boca? Iar el îmi spune, nu spune nimic, dar să știi că ne supraveghează și are grijă de noi. Am reținut treaba asta și la un moment dat, într-o sâmbătă, am stat de vorbă cu el mai multe ore, iar către finalul discuției, l-am întrebat așa mai mult într-o doară, tată, Părintele Arsenie a plecat, deși știi că de regulă oamenii au viziuni sau vederi sau eu știu cum să le numesc, în timpul somnului, noaptea. Și atunci a fost o întrebare, mi s-a părut mie la momentul ăla cam fără sens, dar am pus-o pur și simplu. Tatăl meu îmi spune însă, nu tată, Părintele e aici, la 1 metru de noi. Asta chiar că m-a surprins foarte tare, iar în momentul următor l-am întrebat, și ce face? La care el îmi dă răspunsul, n-ai înțeles? Ne supraveghează și are grijă de noi. Învățăturile sale sunt de așa manieră exprimate încât te pune pe gând și să-și schimbi atitudinea. Adică pentru lumea actuală cred că e cel mai potrivit antidot. Să cunoască tineretul, adică în primul rând teologii, trebuie introdus un curs special. Intelectualii, oamenii, preoții, nu-l prețuiesc pentru că nu citesc. E foarte frumos că ați reușit să faceți fundația asta și să veniți și să luptați pentru Părintele Arsenie. Într-o zi de 8 mai, noaptea am visat pe Părintele, adică când am ajuns la Părintele Arsenie. Și când am ajuns și vorbeam, îi spuneam din negaturile mele, când am ajuns, ieșeau raze din ochii Părintelui, așa aurii și verzuri și multe raze din ochi. Până și mama mai zicea, voi nu vedeți ce greu e. Ce vă faceți voi cu atâția copii? Mai ales că se mai născuse și al 4-lea copii. Și mi-am dus, la bună zi, mi-am dus la Părintele. Și eu vă spun sincer că am început să plâng. Zic, Doamne, de ce fi venit și pe aici să mă vadă și Părintele, ce netrebnică și păcătoasă sunt? Dar nu era nimeni în biserică. Și deodată auzim o voce. Care măi acolo care plânge și nu vrea să vină? Sigur că eu m-am simțit. Hai mă ieși tu să-ți văd fața. Ai față luminoasă. Părintele, să știți, era atât de natural și atât de... erau plăcete să-l auzi. Acolo sunteți când îl zic, măi, femeile trebuie să nască. Cel puțin 3-4 copii trebuie să nască. Altfel, uite mă, fac cancer și așa. Să îmbolnăvesc. Eu aveam 4 și m-am gândit, eu sunt bine. Și când a ajuns Părintele la mine, aveam și o fotografie color și imediat i-am prezentat 4 copii și cu soțul meu, cu mama și când a văzut Părintele, tu să mai faci cu copii. Și i-am spus, uite-ți-a pierdut o faci. Tu să trăiești viața normală. Viața normală, fie să mor la datorie. Am văzut mai la fotografie. Tu, ai grijă. N-a ascultat sfaturile socre. Dar cinstește ca pe mama. Știi de ce mi-a zic? După un timp am rămas însărcinată. Și sigur că ne-am dus cu soțul, ne-am dus din nou la Părintele Arsenie. Totul bine. La un moment dat s-a trecut sarcina și
nou, părinte, dați înregistrat de sună. Tu. Să știi că așa cazuri din acestea numai și la mii de cazuri dacă se întâmplă. Adică se produc, la cazul tău se produce o involuție. Ce e bun se rezolve și restul, la un moment dat, se elimină ceva. Du-te acasă și viața normală, fie să mor. Nu mi-era teamă, vă spun, nu? Dar nu mai așa un curaj îl vedea părintele și o siguranță. Și am venit acasă, am produs eveniment, adică, mă rog, așa că pusese și medicul, și iar am trecut, nu mai știu cum fi trecut. Și din nou m-am dus la părintele cu viață normală, fie să mor la datorie, zicea Cătălina. Și am rămas însărcinată și la 3 zile înainte de a se naște, am murit în vârtece. Sigur că nu mi-a fost ușor. Dar Dumnezeu m-a izbăvit după vreo 3 zile, s-a născut normal, adică fără intervenție din afară, și mi-a ajutat Dumnezeu și am trecut. Și peste, iar m-am dus la părinte. Tu, viață normală, fie să mor. Nu, da, acasă și ne-am văzut de acolo. Și eu stăteam în genunchi, părintele era sus și nu vorbea, era de perioadă de vorbește. Și a zis, m-am rugat în gând, părinte Arsenia, ajută-mă, că nu mai pot. Dar fără să vorbesc nimic. Și-a luat un zoplit din pictură și atât, așa stătea pensula și avea ceva care nu mai știu de lumina tehnică, pe care se rezona, știți, când uita. Și a uitat la mine și atât a fost și am coborât jos. Și am venit acasă, în 8 mai aud ești însărcinată. Și așa a fost. Și am născut cea mai voinică fetiță. Știi cum, decât băieții era mai voinică. Părintele, cred că la Sfântul Munte, nu știu dacă au fost acele 3 luni, a scris, nu știu, poate unii dintre noastre ați găsit, e o broșurică cu scrisul părintelui și numită Ion. Și acolo Părintele începe să spun, până la urmă, spun ce trebuie să înțelegeți mesajul Părintelui prin acest lucru. S-a născut Ion într-o zi, s-a botezat a doua zi și a murit în aceea zi. Și mai este prezentă sufletul lui la poarta raiului și nu s-a la cine. Ce sunt eu? M-am născut într-o zi, m-am botezat a doua zi, am murit în aceea zi și sunt fără de păcat. Sfântul Părinte zice să întreb pe Dumnezeu să văd dacă deschide sau nu. Și bineînțeles, ne-a deschis, a spus, du-te și mai 31 ani de zile, Părintele a adaptat această o isterioară locului de aici. Deci în zona noastră nu erau căruțe cu roz de cauciuc, erau cu roz de lemn, cu fier și cu rap de fier și deci sta acolo în pădure unde trei căruțele acelea cu lemne se mai frământă un pic acolo un an de zile și pe urmă se vede din nou. S-a și s-a închinit în un an de zile acolo și a venit să prezentă teară la poarta la și cine vezi? Sunt eu. M-am născut într-o zi, m-am botezat a doua zi, am murit la aceea zi, sunt fără de păcat. Ei, să mă duc să întreb. S-a întrebat, zice, nu, și te duci la moară. Acum știm toți cum e la moară cu urele, pinioane, se mai frământă și pinioanele la popor un an de zile și pe urmă se a revenit înapoi. Tot așa, fără de păcat. Mai repede. Și zice, te duci în pădure, cum cu zările aici, unde sunt faci, se mai vine vicelii, vântul și se mai frământă regele acelea de fac și pe urmă să vede. Când pătea ploaia și să spinea acolo între copaci, așa, am născut într-o Sfânt Ion, m-am născut într-o zi, m-am botezat a doua zi, am murit în acea zi
și sunt un mare păcătos. Și între timp s-a adăposise jos tâlhari care au auzit ce pe Ion care în popoară acolo să-și dea de fric și de scârniri de greci și mai de câte păcate am făcut. Ăsta ne-a auzit a trei și mare păcătos. Și hai să mergem și la o biserică să ne spovedim și noi să-mi ierte păcatele. Și când s-a prezentat la partea a ea zice, cine? Sunt eu, m-am născut într-o zi, m-am botezat a doua zi, am murit în aceea zi și sunt un mare păcătos. Și atunci s-a deschis porțile și după el au intrat și tâlharii. Deci, mesajul este că nu putem merge singuri, trebuie să mă aruncă ceva cu noi când mergem din această viață în cealaltă. A avut o viață aleasă. Am fost în casa dânsului acolo, pe doctor Petrini, de mai multe ori, dar de cele mai multe ori mergeam la Drăgănescu, unde stăteam de vorbă și acolo am găsit, într-adevăr, de multe ori biserica plină de oameni care veneau mai din partea din țara Făgărașului, din mărginimea Sibiului și mai puțin de la București, pentru că nu era cunoscut în vremea aceea, dar aici deja avea o bază de cunoaștere din partea oamenilor de când a fost aici la Mănăstirea Brâncoveanu. Părintele avea o vorbă că un sfânt care se crede sfânt nu este sfânt. Dumnealui era un om care era foarte modest, îmbrăcat, foarte simplu, cu niște ochelari, cu niște rame subțiri aurii, niște ochi albaștri și care vorbea puțin. Dumnezeu e iubire și nimic altceva. Dacă ar fi altfel, balanța morții și a vieții nu s-ar înclina corect. Iubirea și speranța ar fi pentru eternitate neîndreptățite. Dumnezeu este lumina din întunericul nopții. Dumnezeu este absolutul divin și măreția tuturor gândurilor înălțătoare. Este piatră și apă, puterea și armonia. Iar Părintele Arsenie Boca a fost unul dintre cei mai de seamă lucrători ai lui Dumnezeu pe pământ. Un sfânt al zilelor noastre. Așa trebuie să fi fost și să fie. În ziua aia era țipene de oameni. Asta era soare, bătea un soare frumos, plăcut. Și dintr-o dată văd venind din spătirul cu porumbei, coborând frumos pe stradă, Părintele Arsenie, singur pe trotuarul din dreapta. Eu eram pe partea stângă. Dar vă cunoșteați? Păi cum să nu ai? Așa, eu traversez din partea stângă spre partea dreaptă să cobor spre primărie și ne întâlnim pe trotuar, dăm nas în nas. Din lăuntru am avut sentimentul, pornirea de a mă alătura lui și să pornim în continuare pe stradă și să-l întreb câte ceva. Nu bănuiam în momentul ăla că eu peste câteva luni va trebui să părăsesc definitiv Sinaia, iar peste câteva luni el va părăsi planul fizic definitiv. A fost o șansă pe care l-am folosit. Părintele era pe picioare atunci. Era pe picioare și mulți spun și declară că asta era la pat. Da, era la pat. Asta, nici vorbă. Nici vorbă. Și era așa cum știu eu, cât un brat. Deci astea sunt minciuni ce apar în dosarele securității. Sfințirea crucii spre pomenirea Părintelui Arsenie Boca de aici, de la Mănăstirea Sâmbăta, îmi aduce aminte de un cuvânt al Sfinției sale mai puțin cunoscut. Acea cruce e sfințită pe care primești să te răstignești.
Părintele Arsenie a purtat în timpul vieții și cununa de spini și poartă acum cununa de slavă a biruinței și a strălucirii luminii dumnezeiești, a sfințeniei. Îl purtăm cu toții în suflet și rugăciunile noastre pe acest om minunat trimis de Dumnezeu ca să ne fie îndrumător. Dar în Duhul Părintelui trăim și adăpându-ne sufletele din scrierile și învățăturile Părintelui și mai ales încercând să auziți un fel aparte de a zice, mă, ce faci tu? Și atunci când veți încerca în fiecare clipă a vieții să auziți de undeva un mă, ce faci tu, să te trezești la o realitate spirituală care să ne scoată din marasmul zilelor pe care le trăim. Ultimul episod aș vrea să amintesc și acesta mi-a rămas extrem de mult în suflet, pentru că este vorba de momentul despărțirii de tatăl meu. M-am dus la el la spital, era după o săptămână în care nu mai vorbea, deci era clar că sunt ultimile zile și eu aveam ceva ce mă frământa la momentul acela și aveam nevoie de o confirmare de la el și m-am dus și am îndrăznit, zic, hai să vorbesc totuși cu el. Nu știam dacă mă aude, dacă percepe ceea ce spun eu. Era și întors cu spatele, pentru că îl învârteam de pe o parte pe alta, pentru că deja făcea escare pe spate și îl țineam pe o parte și era cu spatele. Și eu i-am spus ce am avut de spus și la un moment dat tatăl meu mi-a răspuns. Dar extrem de clar și precis mi-a spus ce am de făcut. Era și mama în încăpere, ne-am uitat unul la altul foarte surprinși. După aceea l-am întors pe tata și am reușit să mai vorbesc cu el cam, 30 de minute. Pe măsură ce vorbea tatăl meu, era clar că își pierde energia, că nu mai are forță și la un moment dat era clar că a cam terminat combustibilul. Stăteam și la un moment dat îl văd că vrea să mai spună ceva. De data asta era cu fața către noi. Și atunci m-am repezit cumva către el și am spus, spune. Mi-am dat seama că are de spus ceva important. Și atunci tatăl meu a spus ultimile lui cuvinte. Astea sunt cele pe care le-am auzit eu, ultimele cuvinte pe care le-a rostit în viața lui și au fost acestea. Părintele Arsenie Boca, cu adevărat, este sfânt. Poți, omule, prin timp să treci și întreg nemuritor să pleci. Sau poți să mori în orice zi, chiar înainte de a muri. Iar dacă nu din piatră ești, vrei spre sfârșit să te târăști. Și dacă vrei și ești bărbat, să pleci și drept și încoronat. Poți deci să pleci așa cum poți, și blestemat și plâns de toți, și liber și purtat de pe scut, ca și de nimeni cunoscut. Și atenție aici, dar este înălțător trecând, să treci prin lume luminând. Când ai ajuns la căpătâi, să pleci și totuși să rămâi.